Astăzi, pădurea Crihala din municipiul Drobeta Turnu Severin a fost luată cu asalt de peste 300 de elevi care au participat la crosul Ziua Olimpică. Toți participanții au fost răsplătiți cu medalii, tricouri și diplome cu însemnele olimpice, iar evidențiații au primit materiale promoționale. Olympic Day este marcată în toată țara, la nivelul fiecărui județ, fiind organizate diverse activități sportive în această perioadă a lunii iunie, menite să afirme îndemnul la mișcare în aer liber, spiritul de fair play, respectul față de adversari și regulile de concurs și, nu în ultimul rând, ocrotirea mediului înconjurător. Bravo! Bravo, Daria! Bravo, Daria! Foarte bine! Vino cu aici! Bravo! Bravo. Hai. Continuăm activitățile dedicate lunii olimpice, activități organizate de către filiala Academiei Olimpice Române și Direcția Județeană pentru Sport Mehedinți. Astăzi este crosul olimpic, crosul cu prezența cea mai mare, cu elevi de la aproximativ 30% din școlile din județul Mehedinți, precum și din rural și din urban. Și ne așteptăm la o prezență de 350-400 de elevi. Este destul de greu de organizat în ultima săptămână a semestrului școlar, dar încercăm, pentru că majoritatea copiilor se pregătesc de vacanță și este bine să se pregătească alergând spre vacanță, spre vacanța de vară, pe care sunt convinsă că o vor petrece în mod plăcut. Cei mici au avut parte de o atmosferă plină de magie, susținută și de condițiile meteo, cu adrenalină, competiții și surprize din partea organizatorilor. Cu ocazia lunii olimpice, astăzi la Drobeta Turnu Severin se desfășoară acest cross. Inspectoratul Școlar Județean este partener cu Direcția Județeană de Tineret și Sport la desfășurarea acestei activități. Participă copii din ciclu gimnazial, clasele 5-6 băieți-fete, clasele 7-8 la fel băieți-fete și clasele de liceu 9-12 băieți și fete. Avem sprijinul cât mai multor colegi de profesori de educație fizică să participe la acest cross cu copiii din școlile pe care le reprezintă. Profesorii prezenți astăzi la eveniment au dorit să le demonstreze elevilor importanța sportului pentru toate vârstele, dar și să le arate valorile olimpice, care înseamnă fair play, solidaritate, prietenie și mișcare. Cu câți copii ați venit astăzi? Am venit cu un număr de 10 copii. De ce ați decis să-i aduceți aici la cross și de ce este important sportul pentru ei? Am decis să aducem la acest cross pentru că este ziua olimpică în cadrul lunii olimpice, iar pentru noi sportul înseamnă sănătate și orice activitate recreativă pentru copii este benefică, pentru că noi ca și profesori de sport trebuie să îndrumăm către sport pentru a avea o dezvoltare armonioasă și este doar în beneficiul lor. Copiii s-au aliniat la start și au avut de parcurs un traseu în pădurea Crihala. A fost multă voie bună, dar și competitor pe măsură, căci copiii au luat în serios concursul și au dat tot ce au avut mai bun. Unii dintre ei spun că au mai participat la astfel de concursuri și se așteaptă la rezultate de excepție. Te bucur că se organizează astfel de competiții? Da. Ai mai participat până acum? Da. Mă bucur foarte mult, pentru că eu vreau foarte mult să alerg la concursuri, că sportul este preferatul meu. Faci sport în general? Da, de un an la atletism. Ai mai fost la astfel de concursuri? Da, am mai fost la încă unul și am câștigat locul 3. Bravo. Și sper acum să ajung pe 1. E foarte frumos. Mai participat până acum? Da, acum 2 ani jumate. Ziua Internațională Olimpică este ziua când a luat ființă Comitetul Internațional Olimpic în anul 1894. Este o aniversare care prilejuiește în fiecare an și în România organizarea de crossuri, sesiuni științifice pe teme olimpice, expoziții de desen sau evenimente culturale.